Bună ziua, dragilor, și bine ați revenit la un nou vlog. Iată că astăzi filmăm încă un vlog interesant și sper să vă placă. Este vorba despre o nouă comandă de pe Shein și de pe Sinsei. Sper să vă placă și să-mi spuneți ce outfituri putem face cu aceste hăinuțe. După cum am spus din mini-calendarul pe care l-am organizat eu aici în vlogurile anterioare, am zis că vine o comandă Shein și apoi începem cu vlogul de vacanță. Dar până atunci, spuneți-mi dacă vreți să vă arăt ce produse iau cu mine în vacanță sau chiar și ce hăinuțe, așa, în mare, nu foarte detaliat, dar câteva chestii de bază. Dar până atunci, haideți să vedem ce am comandat. Sunt destul de multe chestii, așa că luați-vă un suc, o înghețată, o cafea și urmăriți-mă în continuare. Nu uitați să vă abonați, că mă ajută tare, tare mult, și un like la acest video și părerile voastre în comentarii, să-mi spuneți dacă am ales piese frumoase și dacă le pot purta în mai multe moduri. Dar până atunci, haideți să vedem ce piese avem. Începem cu niște papuci pe care i-am luat din Sinsei, cum vreți voi. Am luat o mărime de 37, cam așa arată. Sunt niște papuci foarte, foarte comozi și eleganți după mine. Le-am dat eticheta jos că n-avea sens, am vrut să-i văd cum îmi stau în picioare și fără etichetă. Sunt papuci comozi care eu zic că merg la tot ce o să vă arăt imediat. La toate rochițele pe care le am și cu siguranță merg și la pantaloni scurți și așa mai departe. Aceștia, ca și prețuri, vă mai zic din ce mi-aduc aminte, ăștia au fost 40 de lei, deci super accesibili. Tot de la Sinsei, acolo au fost ceva reduceri. Mi-am găsit niște blugi Mom Fit, măsura 34, sunt mov și îi ador, efectiv, sunt super, super frumoși. Cam așa arată și am și o vestă în aceeași nuanță. Cu siguranță o să fiu fetița Powerpuff, dar îmi plac culorile vesele și la toamnă sau chiar și pe seriile de vară, cu siguranță îmi vor fi de folos și cred că ăștia îi voi lua pe avion. Dar o să vedem. Deci, da, și ăștia au fost la fel ca sândăluțele, ca preț. Tot de acolo, să vă arăt și o rochiță asta, o am de vreo lună, două, dar n-am apucat să vi-o arăt. Tot din Sinsei. Este o rochiță super comodă, îmi ajunge până la genunchi și o pot purta tot așa seara. Negru nu prea este indicat să-l port ziua, că o să fie foarte, foarte cald. Mai avem un plover pentru la toamnă. Cam așa arată. Mi-a plăcut maxim, sau chiar pentru la iarnă. Ăsta a fost 28 de lei. Cred că vedeți acolo. Și da, vedeți că îndrăznesc și puteți și voi să încercați culori, pentru că cu siguranță veți ieși în evidență și îți vor da o stare de bine. Haideți să vă mai arăt încă un tricou, ăsta e pentru el. Este un Waikiki și cam așa arată. Este un verde petrol. Trebuie să le spăl acum, pentru că imediat vom pleca în concediu. Și haideți să începem și cu Shein-ul, pentru că a venit comanda în sfârșit. Mă gândeam că nu o să o apuc și că o să mergem în concediu fără ele. Dar primul lucru care mie îmi place maxim este o husă de telefon. Aici este telefonul meu și vedeți, a fost doar 7 lei, eu zic că se merită. Și este cu pisicile acestea drăguțe din desenele animate. Sper că și vouă vă place și să știți că husele sunt foarte ok lucrate, deci sunt numai bine pe toate butoanele, pe găurele, pe tot încărcat, tot este cum trebuie. Mă gândeam să nu am vreo surpriză și mi-am mai luat câteva. Le vedeți aici. Este un set. Ăsta nu mai știu sincer cât a fost, dar nu contează. Până în 20 de lei oricum. Fac un pic de zgomot aici. Și acestea sunt. Ia să vedem, le vedeți voi acolo. Sunt în 5 nuanțe pastelate. Sunt superbe. Și când mă plictisesc de una, o iau pe cealaltă și tot așa. Față de husele din mall-uri sau de pe site-uri, eu zic că se merită. Și par destul de ok.
Bun. Am mai luat o rățușcă pentru mașină. O vedeți aici și haideți să vedem cum arată. Deci este adorabil, are colac, deci n-ai cum. Și ochelari și accesorii. Vai, hai să vedem cum. Cred că așa ceva. Uitați-vă la ea. Opa, i-a căzut pălăria. Nu vrea să plece în concediu așadar. Este tare, tare drăgălașă. Nu știu dacă va sta pe mașină, dar să vedem. Și colacul ăsta chiar este fain. Mai avem tot așa o chestie pentru mașină. Să vedem. Un ursuleț de data aceasta. Chiar că acolo găsești tot ce vrei și ce nu vrei. Și acum îmi dau seama, au venit cu niște mini benzi adezive așa. Ăsta e un ursuleț. Ia să vedem dacă îl vedeți voi acolo. Tare drăgălaș. Am mai luat pentru sprâncene niște periuțe. Au fost la set de, cred că 50 de bucăți, ceva de genul. O să vă arăt una cum arată. Mă ajută la sprâncene. Are peri destul de mari. Și vedeți aici, cam așa arată. Bun. Am mai luat niște punguțe. Eu m-am gândit să le am pentru comenzi, dar ce credeți, sunt foarte micuțe, așa că nu te uiți la mărimi. Cam așa arată, tot așa set, cred că de 50 de bucăți. Da. Asta este. Ele tot sunt drăgălașe. Așa. Se prezintă și le poți sigila. Mă gândesc totuși că poate merg și pentru concedii. De exemplu, dacă vrei să-ți iei diverse lucruri, gen absorbante, le poți ascunde în astfel de plicuri. Dar o să vedem. Sigur le găsesc eu o folosință. Și cam atât cu mini-accesoriile. Haideți să trecem la rochițe și să-mi spuneți dacă se potrivesc cu papucii pe care i-am luat. Și mai am și niște sandale, cu siguranță vor ieși niște poze frumoase. Urmăriți-mă pe Instagram, pentru că acolo voi pune mai multe story-uri și vă voi arăta mai multe peisaje frumoase. Cu siguranță vor fi imagini pe care nu le-am văzut. Este prima dată când ajung în Turcia și nu știu voi dacă ați fost. Lăsați-mi în comentarii ideile voastre, cum a fost mâncarea, cum a fost zborul și așa mai departe. Dar până atunci, haideți să vedem rochițele. Avem aici o rochiță. Toate rochițele mele sunt în măsura XS și vin perfect. Bun. Avem aici rochița. Are un material destul de ok, dacă vedeți și pe cameră. Pentru vară este ok și are un material destul de subțire și de fain. Este scurtuță, cam așa. Și are și un cordon în talie și un decolteu destul de ok. Deci, și are un detaliu la mâneci. Spuneți-mi vouă dacă vă place și care e preferata voastră. Sunt 3 la număr. Deci asta ar fi prima. A doua, tot așa, toate accesoriile, toate rochițele de fapt vin în săculeți, hainele în general. Mai avem aici o rochiță, tot XS. Sincer, mie dintre toate îmi place mai mult asta. Trebuie să le spăl acum. Cam așa se prezintă. Și așa e și în partea de jos. Este superbă, superbă. Are un decolteu în V și îmi place că pe talie se așează foarte bine acest elastic. Și, nu în ultimul rând, opa, ultima rochiță. Și asta e frumușică. Și spuneți-mi voi dacă vă place. Asta are materialul un pic mai bățos, dar este ok. Cam așa se prezintă. Are mânecă lungă și într-un cloș așa. Iar în talie are materialul cusut. Tot așa vine foarte, foarte frumos pe talie. Spuneți-mi voi care este preferata voastră. Și haideți să trecem mai departe. Mai am niște colănței, pentru că ca să mă simt în siguranță am zis să am niște colănței pe dedesubt.
Și cam așa sunt. Am văzut un vlogger de aici de pe YouTube că și-a luat astfel de colănței, dar a spus că sunt mari. Eu am avut mare noroc, tot așa XS mi-am luat. Și sunt superbi. Merg la toate. Rochițele nu sunt transparente, deci nu o să se vadă și pot să le iau și la alte tipuri de rochițe pentru că o să fiu în siguranță. Și acum pentru el, cum am fost și data trecută, mai avem niște blugi și blugii sunt super faini. Dacă vă interesează codul unui articol, puteți să-mi lăsați în comentarii și încerc să-l caut să vi-l găsesc și să vi-l las acolo. Sunt niște pantaloni scurt și au acest model drăguț. Foarte fain și materialul este subțire. Mai avem un tricou și asta e foarte fain și are un material foarte moale. Ia să vedem, cam așa se prezintă. Arată foarte, foarte drăguț și materialul este moale, moale, moale. E foarte fain la atingere. Mai avem un costumaș. Ăsta n-a venit cum era pe site, din păcate, dar nu e așa mare problemă. Haideți să vi-l arăt. Avem aici pantalonul. Este cam așa. Este foarte lejer și acesta ca material și cămașa. Cămașa nu mă încântă foarte mult, dar are un model aici. Să zicem, cealaltă din celălalt vlog a fost mai interesantă. Și nu în ultimul rând, mai avem un tricou. Ia să vedem. Așa arată. Arată foarte, foarte drăguț și materialul tot așa este foarte fain. Ei bine, dragilor, cam asta a fost. Sper că v-a plăcut. Spuneți-mi voi ce părere aveți, dacă se potrivesc rochițele cu papucei, cum vă organizați voi bagajele, ce hăinuțe vă luați și sper să fac un material și cu bagajul, atât cât se poate. Cam atât, vă pup și ne revedem în vlogul următor. Pa, pa!